Bună dimineața tuturor! Suntem live la o nouă pastilă de contabilitate alături de Ovidiu Coruțiu, CEO CNC Financial Services, membru în filiala CECAR, în Consiliul Filialei CECAR Cluj. Bine ai venit, Ovidiu, la pastila de contabilitate! Bună dimineața, Delia, și mulțumesc tare mult pentru invitație, pentru faptul că particip aici. Faci o muncă extraordinară împreună cu echipa Conzilla și Smart Bill. Mulțumesc încă o dată și sper să avem o discuție și o oră cât mai productivă. Îi salut pe toți colegii care ne urmăresc și persoanele care probabil nu sunt în domeniu care ne urmăresc și sper ca după o oră valoarea acestei discuții să fie cât mai bună pentru ei și să conștientizeze că timpul care l-au petrecut alături de noi la această emisiune a fost cât mai productiv. Astăzi discutăm despre schimbări în piața serviciilor de contabilitate și despre un subiect sensibil, presiunea asupra prețurilor, iar discuția de astăzi vine ca o continuare firească a unei discuții pe care am avut-o tot cu Ovidiu acum aproape un an. Între timp s-au schimbat multe, despre toate aceste schimbări vom discuta astăzi. Dragi prieteni, puteți să adresați întrebări invitatului nostru, așa cum v-ați obișnuit, pe canalele Smart Bill, pe pagina de Facebook, unde veți găsi și un link pentru comentarii anonime, pe canalul de YouTube al Smart Bill sau pe pagina de LinkedIn. Toate aceste live-uri sunt înregistrate, le puteți urmări oricând ulterior dacă nu ați reușit să fiți prezenți în live. Și fiindcă am o listă foarte mare de întrebări, Ovidiu, hai să începem cu schimbările care au marcat viața serviciilor de contabilitate. Care au fost principalele direcții pe care tu le-ai sesizat în ultimii 2 ani? Da. Delia, ce pot să zic? Noi facem activitatea asta de peste 20 de ani. Am trecut prin toate crizele economice care au fost, toate schimbările de-a lungul istoriei și anilor în ultimii 20 de ani. Ce pot să zic eu din perspectiva unei persoane care e și expert contabil și cofondator la o companie de profil, este că în ultimii 2 ani piața serviciilor contabile s-a schimbat major și puternic în practic 3 direcții, le văd eu. O primă direcție pe care o văd este o digitalizare accentuată. Și asta nu o văd doar la nivelul firmelor de contabilitate, precum și în relația cu ANAF-ul. Practic, din perspectiva asta putem vedea că au apărut și au început să fie implementate e-factura, e-transport, e-TVA, generând o mutare a contabilității din zona predominant operațională într-o zonă, din perspectiva mea, de conformitate în timp real. Asta e o direcție, digitalizarea accelerată. A doua direcție pe care o văd este o presiune accentuată pe viteză și acuratețe. Clientul, la momentul actual, ce vedem noi, nu mai acceptă doar o contabilitate corectă și conformă. Vrea avertizări în timp real, acces la documente, claritate pe situații, taxe și diverse riscuri. Și a treia, pe care o văd în meseria noastră, în piața contabilă, o văd mutarea valorii dinspre procesare spre consultanță. Practic, nu mai facem simple înregistrări contabile. Practic, noi, breasla noastră, vom deveni capabili și trebuie să ne trăinuim să devenim capabili în a asigura suport în deciziile antreprenorilor, precum și a traduce cifrele în business. Astea văd eu 3 mari direcții: digitalizare, presiune pe viteză și acuratețe și mutarea valorii spre consultanță. Mulțumim, Ovidiu. Ce rol are în prezent un contabil și cum vezi că va evolua acest rol dacă ne uităm la următorii 5 ani? Hai să vedem, Delia, ce este la momentul actual
cum este perceput la momentul actual un contabil. Practic, contabilul modern la momentul actual trebuie să asigure conformarea, să organizeze foarte bine fluxurile documentare, să observe riscurile și să ofere un management al informației. Însă el, practic, rolul lui real este de filtru de risc, de traducător al legislației, care din păcate se schimbă accelerat, după cum știm, de tot timpul, și un partener de business. În următorii 5 ani, practic, partea repetitivă și standardizată, eu consider că va fi tot mai automatizată. Vedem la Smartbill, care automatizează procese an de an, lună de lună, vine cu ceva nou, cu update-uri noi, precum și partea de analiză, control și consultanță va crește. Practic, contabilul viitorului va fi un contabil care devine un suport pentru antreprenori. Un suport care să-l ajute să identifice riscuri, să gândească forecast-uri, să gândească decizii strategice de business, sigur ținând cont de datele pe care le are, de context, de piață. Astea sunt aspecte pe care îl văd în viitor, 2 lucruri pe care în următorii 5 ani, practic, contabilul se va transforma într-un coordonator financiar, fiscal, din punctul meu de vedere. Mulțumim, Ovidiu. Acum aș vrea să prezint situația unei firme, a unei societăți de contabilitate în care există un singur angajat, antreprenorul. Sunt foarte multe societăți care funcționează cu un singur angajat conform statisticilor oficiale pe piața asta a serviciilor. Și are un portofoliu de, să spunem, 50 de firme. În contextul actual mai este aceasta o structură care poate să funcționeze ok, să genereze calitate, suport pentru client? Cu alte cuvinte, poți să te ocupi singur de 50 de clienți în contextul actual? Delia, întrebarea asta mă aduce aminte de când am început să țin contabilitatea, mă duc în spate, când, sigur, nu eram atât de digitalizați, însă știu ce înseamnă să ții singur între 30 și 50 de companii, pentru că chiar am făcut lucrul ăsta, deci am trecut prin perioada aia, știu ce înseamnă, știu care sunt challenge-urile în această activitate. Ce pot să spun eu din perspectiva asta acum, la momentul actual? Pentru un coleg care ține 50 de companii, da, probabil dacă are clienți mici, da, cu spețe destul de simple, cu un număr de salariați mici al clienților, da, consider că printr-o organizare a expertului, printr-o disciplină a lui, prin faptul că încearcă să țină cât mai aproape de client, da, poate să ducă un portofoliu de 50. Însă, ce văd eu? Văd anumite riscuri. Și riscurile pe care le văd sunt, din perspectiva mea, destul de multe, legate de legat de calitate, legat de continuitate și timpul de reacție. Dacă cumva tu ca profesionist ai vreo 2-3 controale din portofoliul ăla în același timp, este foarte dificil să te focusezi pe toți clienții. Este foarte dificil să livrezi la timp. Devii vulnerabil la blocaje, din perspectiva mea. Nu ai un backup. Ai probleme din perspectivă că nu ai o anumită specializare pe nișe și aici este dificil. Nu ai un control încrucișat. Și practic tu intri într-o logică de risc de a nu livra o calitate cu o calitate superioară. Sigur, va fi dificil pe viitor, dar dacă ne uităm pentru antreprenorii care sunt ei singuri, însă haideți să ne uităm, Delia, la piața europeană. Și dacă ne uităm la piața europeană de servicii, care este mult mai matură decât piața din România, vedem că și acolo există experți care poate sunt ei sau el soția sau el
unul dintre copii care țin contabilități. Deci piața aceasta nu va dispărea din perspectiva mea, însă da, va fi dificil să poată să rămână angrenat, va fi probabil dificil angrenat în activitate singur. Va trebui probabil pe viitor să se gândească în ce măsură poate riscurile care le-am zis eu mai înainte, gen nu ai un backup, ești vulnerabil, te îmbolnăvești, cum poți să continui activitatea cu clienții tăi? Cine ți le mai face ulterior? E o întrebare. Însă da, eu consider că acest model va supraviețui. De ce? Supraviețuiește și în Europa. Când o să vedem în Europa că nu mai vedem modelul cu 50 de angajați, cu un contabil cu 50 de firme, da, o să zic că nu va mai exista. Mulțumim, Ovidiu. Trecând acum în zona automatizării, la firma voastră, la voi, cam ce procent din activitatea contabilă ați reușit să o automatizați și unde ar mai fi loc de îmbunătățiri? Deci, trecând în zona de automatizare, noi în ultimii ani am încercat să lucrăm cât mai mult la automatizare. Chiar vreau să mulțumesc pe această ocazie colegilor mei, atât pe zona operațională, cât pe zona de vânzări, de marketing, de office, care se implică activ. La momentul actual am reușit practic pot să spun că peste 90% din activitatea noastră legată de preluare de documente se face digital, pe platforme online. Adică prea puțini clienți se traduc așa, prea puțini clienți mai vin cu documente fizic la noi. Am automatizat destul de mult partea de vânzare, de office, de administrare. Sigur, și partea operațională, anumite procese repetitive, am încercat să le automatizăm, lucrăm încă la ele, să le standardizăm. Nu ascund faptul că dacă sunt deschis la colegi care cunosc sau utilizează deja agenți AI direct în operațional și care deja i-au testat și care deja merg, sunt dispus să am o discuție să vedem cum putem crea niște sinergii în domeniul ăsta. Legat de partea de livrabile, noi înțelegem prin livrabile tot ce înseamnă balanțe contabile, declarații, practic tot ce faci în vechiul dosar contabil, practic el ajută și se poate accesa online. La noi colegele de pe salarizare au automatizat și ele foarte mult procesul și pentru asta le mulțumesc și lor, în sensul în care clienții pot să acceseze tot ce înseamnă documente pe partea de salarizare. Da, lucrăm, suntem într-un proces, utilizăm diverse tool-uri, atât pe zona comercială, cât și pe zona de office. Și da, sunt deschis la propuneri pe zona de AI, agenții AI în operațional. Sunt deschis la colaborări, propuneri sau ceea ce la discuții. Mulțumim, Ovidiu. Care sunt principalele costuri operaționale pe care le are o societate de expertiză contabilă? O societate de expertiză contabilă, noi are ca și principal cost este costul cu salariile, pentru că până la urmă noi ce oferim servicii pe baza creierului uman, pe baza unor cunoștințe. Practic, acestea reprezintă principalele costuri. A doua categorie de costuri sunt costurile cu tehnologia, care, din păcate, exact ca și utilitățile în România, care acum câțiva ani ne bucuram că erau ieftine comparativ cu alte state, au crescut. Deci, practic, și tehnologia în România începe încet să crească și va crește. Eu așa îl văd, a doua categorie. După aia, a treia categorie, văd faptul că noi, ca și experți și ca și contabili și ca și persoane, trebuie să ne specializăm, deci trebuie să investim foarte mult în costul de specializare. A patra categorie este costul de management și de control. Da? Trebuie să investim mult în partea asta de a ne trainui și pe zona de management și de control de proces și, sigur, partea de cost administrativ,
care presupune o activitate și aceasta foarte importantă ca toate celelalte și care, da, astea sunt toate cele 5 categorii care le văd: costul cu salariile, costul cu tehnologia, costul cu conformarea și actualizarea profesională, costul de management și control, precum și costul administrativ. Mulțumim, Ovidiu. Trecând acum într-o zonă de interacțiune cu clienții și o zonă sensibilă, cea legată de preț. Cum a evoluat prețul serviciilor de contabilitate în ultimii ani? Există acum în prezent o presiune mai mare asupra prețului și dacă există, în ce zonă se simte mai mult, la clienții mici sau la cei mari? Din păcate, după cum toți știm, în Europa, la noi, inflația a fost 10%, nu? Aproape 10% anul trecut. Presiunea pe piața serviciilor contabile este într-o continuă creștere, dar perspectiva este total diferită din perspectiva clientului mic și din perspectiva clientului mare. Ce vedem noi la clienți mici? Clienții mici caută preț. Da? Caută preț, însă prețul, cu cât este mai jos, noi tot timpul comunicăm clienților noștri, prețul cu cât este mai jos, probabil că calitatea nu este la nivel ridicat. Noi am văzut situații în care clienți de la noi au plecat la prețuri mult mai jos, care ulterior s-au reîntors. Din ce motiv? Din motivul faptului că au fost ulterior probleme pe zona fiscală, zona de calitate. Din perspectiva clientului mare, prețul se traduce din perspectiva valorii. Dacă un client mare percepe că primește o valoare mai mare, plătește din perspectiva asta. Și clienții mici nu pot să contest chestia asta, însă presiunea este mult mai mare, depinde clar de capacitatea financiară. Însă ce vedem noi în perioada următoare, da, va fi o anumită perioadă dificilă în România și nu numai în România, că în întreaga lume. Clar că va fi presiune și pe piața noastră, precum și există presiune și pe altceva. Orice antreprenor se va gândi de unde va tăia prima dată, cât mai repede, ce costuri indirecte are, se va uita la business-ul lui principal și după aia la cheltuielile indirecte. Însă atenție, ce vreau să comunic antreprenorilor din perspectiva asta, e foarte important să ai lângă tine un suport pe zona fiscală, financiară, o companie, un expert care să te susțină, să-ți arate cum poți tu să-ți eficientizezi costurile. Pentru că vă dau un exemplu, noi la momentul actual facem chestia asta, avem o sumedenie de cereri de a ajuta antreprenorii să treacă peste perioada asta dificilă care urmează și noi tocmai asta facem, identificăm puncte de risc, încercăm să eficientizăm activități, încercăm să le arătăm antreprenorilor unde în modelul lor operațional se scurg banii și cum pot să devină mult mai eficienți pentru ca, da, să poată să treacă peste perioadele grele care, din păcate, ne așteaptă, însă trebuie să gândim optimist, pentru că întotdeauna vom găsi soluții și vom putea trece peste ele. Ovidiu, cum ar putea firmele de contabilitate să reușească să mențină un echilibru între calitatea serviciilor, dar și tarife competitive în contextul economic în care, așa cum ai menționat și tu, ne aflăm, un context mai dificil? Din perspectiva mea, eu văd trei aspecte pe topicul ăsta. Unul la mână ar fi standardizare. Să standardizăm cât mai mult procesele, modul de lucru al nostru, astfel încât mare parte din activitatea operațională să fie cât mai standardizată. Doi la mână, să fie cât mai automatizată, să încercăm să folosim cele mai bune tool-uri care ne avantajează și ne aduc un avantaj. Noi, ca și experți, va trebui să ne putem poziționa cât mai adaptabil și mai comunicativ, pentru că toată partea de soft vine tot timpul cu update-uri, cu noutăți, cu AI, cu tot felul de lucruri care chiar contează și trebuie să încercăm să le identificăm și să le folosim aceste instrumente
cât mai bine în activitatea noastră, precum și poziționarea clară în piață. Ce înseamnă asta? Înseamnă, din perspectiva noastră, următorul lucru. Într-un contract de prestări servicii de contabilitate, pe un abonament lunar, nu poți să oferi, basic, nu poți să oferi consultanță premium. Tu, ca și expert sau ca și societate, trebuie să-ți urmărești foarte clar, să vezi cât timp investești în pachetul tău basic, astfel încât consultanța premium să o tarifezi obligatoriu separat. Scopul nu este de a lua mai mulți bani de la client. Scopul este de a munci eficient, de a munci în așa fel încât să aduci valoare la client, dar sigur să ai și tu un avantaj atât competițional și să câștigi și tu, să ai și tu profit. Văd mulți din perspectiva asta că câteodată, din frica de a raporta anumite activități suplimentare, nu le fac. Ce facem noi? Vă dau un exemplu concret. Dacă un client își crește activitatea, da? Facem o analiză a clientului respectiv. Nu înseamnă că de mâine creștem prețul. Ok, vă dau un exemplu. Poate că are mai multe bonuri de combustibil și acelea le putem comasa. Poate că ia de la un furnizor mai multe documente care s-ar putea comasa, face mai multe plăți, care pentru noi, experții și societățile de conta, se traduc în timp și ore și activitate. Atunci discutăm cu clientul, încercăm să-i comunicăm că asta este un model care îl putem eficientiza împreună, încercăm să-l eficientizăm la maxim. Ce nu se poate, sigur, să ajunge la o creștere de preț. Însă e foarte important să ținem aproape de client, dar și să lucrăm într-un profit atât pentru noi, dar și în avantajul clientului. Mulțumim, Ovidiu. Tot în sfera aceasta a interacțiunii cu clienții, cum comunicați voi cu ei? Mai precis, cât de des discutați cu ei și ce mijloace folosiți? Noi, după cum am mai zis și în alte discuții anterioare, noi lucrăm cu un tool care se cheamă HubSpot, este un tool american în care încercăm să ținem cât mai aproape relația cu clienții noștri. Încercăm prin metodele clare și clasice, câteodată fiecare lună, să trimitem newsletter de informare către clienți, astfel încât ei și să fie informați în timp util. Am creat și un blog în care ei pot să acceseze și să vadă ce modificări fiscale există. Concret, noi în fiecare lună avem discuții cu clienții. Încercăm cât mai mult să ținem aproape de ei. Încercăm să-i sunăm. Eu sunt adeptul unui aspect clar. Important este să ai și o discuție, sigur, dacă nu fizică, măcar online, o dată pe lună cu clientul respectiv, dacă nu și la telefon. Pentru că mult mai ușor explici o situație la un client, ce anume are de făcut, ce se întâmplă. Ne lucrăm cu Teams online, încercăm să evităm cât mai mult ca și canal WhatsApp-ul și cu mail-ul care este integrat într-un CRM. Da, când sunt anumite aspecte care trebuie să le discutăm, noi putem foarte ușor să analizăm situația, întrucât noi vedem exact, dau un exemplu, dacă un client încarcă documentele în 24, da? Noi putem vedea aspectul ăsta și e clar că pentru noi e foarte dificil să mai intrăm, dacă e plătitor de TVA lunar, să depui declarația în 25 la ora 6 seara, dacă el îți încarcă documentele la 24. Am încercat să facem procedura de aducere de documente până la o anumită dată, avem stabilit. Ulterior rămâne și la latitudinea antreprenorului pe riscul lui, întrucât noi nu ne putem asuma, dacă documentele sunt încărcate în 25, să depunem o declarație în 25, întrucât
Cum bine știi, Delia, pot să existe riscuri și erori care ulterior se întorc tot împotriva experților. Și din perspectiva asta, da, comunicăm săptămânal, lunar, operațional, cât mai mult. Facem push pe chestia asta, pentru că noi credem în aspectul ăsta, că cu cât ține mai aproape comunicarea cu clientul, cu atât activitatea noastră este mai valoroasă și la alt nivel. Mulțumim, Ovidiu. Ce strategie aplicați voi dacă aveți un client care pur și simplu nu face ceea ce îi recomandați, nu pune actele la timp, le pune în 24, cum spuneai, sau își depășește plafonul caseriei constant și nu rezolvă problema, sau nu își trimite la timp facturile în e-factura, sau nu raportează modificările de contracte de muncă la timp. Cum faceți cu clienții aceștia? Că probabil 1-2% din clienții fac lucrurile astea. Normal, există la toate companiile. Eu nu cred că nu există companie, Delia, și la tine și la toată lumea modelul ăsta de client. Există modelul ăsta de client. Noi am adoptat în situația asta 4 pași. Primul pas este informarea clară și documentară. De exemplu, cum ai zis și tu, avem depășire de plafon de casă, diverse aspecte care nu sunt conforme, facem informare scrisă în care noi îl informăm legat de aspectul amenzilor care se generează din ăsta, care sunt riscurile la care se supune. Al doilea pas care îl facem și avertizare, prima dată îi facem clară, apoi încă o dată o avertizare scrisă și verbală. Așteptăm feedback-ul, dacă vedem că nu se întâmplă sau ceva, repetăm încă o dată mesajul, dacă el nu are nicio reacție. Bine, că există și comunicare verbală, dar noi ne acoperim și cu o comunicare scrisă. Dacă vedem că, vă dau un exemplu, și luna viitoare se întâmplă același lucru sau și peste 2 luni același aspect, noi renunțăm la contract. Din perspectiva noastră, decât să avem un client riscant lângă noi, care poate să ne aducă probleme, noi din perspectiva asta mai bine renunțăm la contract, la toți banii din lume. Și da, am fost puși, Delia, în situația, credem, în multe situații în care am renunțat pe onorarii nu bune, foarte, foarte bune, tocmai din acel motiv, unde am identificat riscuri de tranzacții, îți dau un exemplu, riscuri care noi am informat și am zis că așa se întâmplă, noi nu am făcut rabat. Nu suntem profilul în care vine cineva ca antreprenor să ne spună ceea ce să facem, exclus. Noi ascultăm doleanțele antreprenorului, încercăm să servisăm cât mai bine, la cel mai înalt nivel, însă unde sunt riscuri și nu există conformare după discuție, atunci noi renunțăm. La contract renunțăm la toate aspectele care țin de activitatea cu ei. Mai bine preferăm să muncim, să căutăm alți clienți sau la clienții pe care îi avem să ținem aproape, astfel încât să putem să vindem alte servicii la clienții pe care îi avem, decât să mergem într-un contract în care riscurile sunt enorme și care la un moment dat pentru noi ca și echipa CNC împreună cu experții, parteneri, colaboratori cu care lucrăm, să avem riscuri ulterioare la care fiecare vom răspunde, pentru că clar fiecare trebuie să-și asumă o răspundere pentru ceea ce face. Mulțumim, Ovidiu. Aici avem și o situație în care mulți clienți sau multe firme de contabilitate se plâng că nu reușesc să-și încaseze clienții. Adică pur și simplu tu ai prestat serviciile contabile, ai depus declarația, dar nu încasezi sumele. Și aici mi se pare o situație similară cu ceea ce spuneai tu mai devreme. Cum o abordați voi când aveți situații? Deci, Delia, acum abordăm, noi avem o procedură foarte clară internă. La 2 facturi neachitate, noi dăm suspendare de contract. Suspendarea de contract, asta ce presupune suspendarea de contract? Conform contractului nostru cu clienții, suspendarea de contract înseamnă că nu mai facem nimic. Da? Deci rămânem încă o lună în suspendarea aia de contract. Dacă nu se întâmplă nici atunci, reziliem contractul. E foarte simplu. Sigur, există situații de clienți care vin după o lună și zic ok, nu avem bani, am putea eșalona pe o perioadă de o lună, 2, 3.
Dar din experiență, Delia, credeți-mă, noi mai mult de maxim 3 luni nu lăsăm așa ceva. Pentru că noi am avut situații, recunosc, companii care ulterior au intrat în insolvență sau nu i-am mai găsit, în care noi am prestat, cum zici tu, serviciile. Practic noi am plătit manoperele, ne-am dat tot interesul cât am putut și practic ne-am mai încasat banii. Și atunci e foarte, foarte riscant. Noi ce facem este 2 luni de zile maxim. La 2 luni mai bine renunțăm. Preferăm să se ducă clientul la altcineva, dacă îl ia, însă va trebui să fie și noul coleg atent. Eu sunt dispus să discut cu noi colegi care preiau firme din CNC, dacă pleacă clienți de la noi, să le dau un feedback, precum și eu când preiau de la alții, m-ar ajuta aspectul ăsta. De ce? Pentru că ne facem un model, cunoaștem profilul clientului și putem la ce să ne așteptăm. Dar din perspectiva asta îți spun sincer, 2 luni maxim. Mulțumim, Ovidiu. Avem 2 întrebări anonime, dacă îmi dai voie să preiau una dintre ele. Drag. Abordați diferit din punct de vedere al modului cum pregătiți oferta clienții mici versus clienții mari? Abordăm diferit în sensul în care nu neapărat, depinde de ce tip de serviciu ai. Clientul mic, de obicei un startup, are nevoie de pachetul basic, contabilitate și salarizare. Da, avem tarif separat pe salarizare pentru că noi avem departament separat de salarizare și eu cred în modelul ăla că e important salarizarea să fie separată de contabilitate. Sunt 2 activități diferite, precum și partea de CFO ca și servicii este total separat de contabilitate. Deci pentru clienții mici aplicăm modelul basic, sigur pentru clienții mari acolo fiecare știm, pentru că depinde de cifra de afaceri, de valoarea tranzacțiilor. Ok, alt preț ai pentru o companie cu TVA lunar, alt preț ai pentru o companie neplătitoare de TVA, alt preț ai pentru știu eu ce servicii de consultanță fiscală poți să ai cu achiziții triunghiulare. Depinde foarte mult de modul, ce tip de companie, impozit pe profit, impozit pe micro. Da, ținem cont de mărimea companiei, de cifra de afaceri, de statutul ei fiscal, da? Deci, da, ținem cont, însă încercăm să fim cu prețuri reale pe măsura valorii pe care noi o dăm către clientul final. Adică nu mergem într-o direcție de preț foarte jos sau ceva în genul, pentru că noi considerăm că orice preluare de client are nevoie de sfat antreprenorul respectiv, de un pic de training legat de zona financiar-fiscală și da, este un timp pe care noi îl investim și da, urmărim pe cele 2 după criteriile enumerate mai sus. Consider că este o abordare bună să existe un tarif minimal la o societate de expertiză, adică să-și stabilească un tarif minimal pentru firmele, fără activitate mai puțină, sub care să nu se abată? Da, în principiu da. Eu cred în modelul ăsta. Da, e foarte important. Fiecare companie trebuie să-și facă propriile costuri. Sigur, dacă vă dați seama, e foarte simplu aici. Dacă este o companie care este neplătitoare de TVA, da? Sunt 2-3 persoane, nu are TVA, nu are impozit pe profit, poate să aibă alt preț comparativ cu o companie plătitoare de TVA care este mult mai mare, are costuri indirecte, costuri de activitate. Însă, da, consider că fiecare cabinet și fiecare societate ar trebui să-și facă propriile ei și să aibă un minim sub care ar trebui să nu treacă. Au existat și la CECAR asemenea informări și propuneri pe aspectul ăsta. Ovidiu, cât de des mai merg colegii tăi la ghișeul ANAF pentru a rezolva diferite probleme? Mai precis, ce nu s-a automatizat încă în relația cu ANAF-ul? Deci, din perspectiva noastră, foarte, foarte rar, vă spun foarte sincer. Noi, ca și companie, lucrăm cu peste 20 de experți contabili din România la momentul actual.
și chiar vreau să le mulțumesc că sunt alături de noi și fac alături de noi o muncă extraordinară împreună cu colegii mei de la Cluj și de la Piatra Neamț. La zona ANAF, vă spun sincer, mergem strict doar pentru partea de, vă dau un exemplu, pentru propriri, diverse spețe în care avem nevoie de anumit suport, însă practic restul totul îl facem online. Din perspectiva asta chiar vreau să felicit ANAF-ul că practic prin faptul că digitalizează mult și așa cum discutam și noi aici la Cluj cu reprezentanții ANAF, programul de digitalizare este destul de asidu și chiar ne ajută din perspectiva asta, întrucât înainte, după cum bine știm, statul la ghișei cu declarații consuma timp enorm de mult, timp pe care trebuia să-l punem în cârca cuiva, cârca clientului, câteodată nu puteai pune pentru că erau cozi imense, dar la momentul actual, da, foarte puține drumuri la ANAF avem și chiar mă bucur pentru lucrul ăsta. Mulțumim, Ovidiu. Spuneai despre digitalizări la ANAF și voiam să te întreb și eu care dintre EU-urile implementate de ANAF, e-transport, e-factura, e-TVA, e-declarația unică, nu mai știu dacă a mai rămas vreun care crezi că e o automatizare bună care ajută și care e o corvoadă? Da. Înainte un pic de a răspunde, aș vrea un pic să-ți dau parte de context. Noi de 5 ani de zile facem parte dintr-o rețea internațională, Prime Global se cheamă, și cam în fiecare an, de 2-3 ori, particip la diverse evenimente. Acum 2 săptămâni am fost în Polonia, la Varșovia, unde m-am întâlnit cu diverse companii de contabilitate din Europa de Est, de Vest și cât și din America și din America Latină și China, Japonia. Ce pot să zic, și chiar am văzut o prezentare în care vreau să știți că la momentul actual Italia e prima țară care a implementat e-factura și a doua țară este România. În Europa, la momentul actual, din prezentări, din tot ce există, la momentul actual doar cele 2 țări, Italia și România, utilizează e-factura. Colegii noștri din Europa Occidentală acum se chinuie cu procesul. Anul ăsta au intrat și polonezii și sunt teste. Eu vorbesc de partea de implementare totală la e-factura, pentru că noi deja o utilizăm activ. Eu ce văd din perspectiva EU-urilor, zic că e-factura la momentul actual este cea mai utilă pe termen lung, începe să ne ajute, începe practic să ne ajute aspectul ăsta, întrucât începem să importăm mult mai ușor facturile în softurile pe care le luăm, da? Le lucrăm în SmartBill, da? Și în alte softuri, ceea ce este un lucru pozitiv pentru că nu mai procesăm manual documente din perspectiva asta. Eu, din perspectiva cea mai apăsătoare operațional percepută, eu văd de transportul, deocamdată este destul de obligație suplimentară de conformare și aici probabil o să vedem cum se va adapta pe termen mai lung, cu un potențial puternic pe viitor, dar încă greoaie pentru mulți dintre noi, este e-TVA-ul. Sincer, sper să se adapteze și această declarație, astfel încât să nu mai ajungem să depunem declarațiile. De ce? Pentru a ne face timp, din perspectiva noastră, să ne trăinuim pe zona de analiză, pe zona de suport, de comunicare cu clientul, pentru că ăsta va fi viitorul. Practic, digitalizarea va merge, nu ne putem opune acesteia în lume, însă comunicarea va fi foarte importantă. Mulțumim, Ovidiu. Mai preiau o întrebare anonimă. Ați crescut tarifele în ultimul an? Dacă da, cum au reacționat clienții? La noi au plecat 15%. Aoleu. Deci la noi
Noi vă spun foarte sincer și transparent, noi în fiecare an, conform contract, actualizăm tarifele cu rata inflației. Deci asta nici nu se pune problema cu rata inflației. Ulterior, mai mult decât rata inflației, da, le actualizăm anual în funcție de volumul de activitate și de spețele care există. Însă aici există discuții cu clienții. Nu le facem, cum să vă spun așa, luăm o listă, toți clienții, tragem o linie frumos la toți, trebuie să fie 20%, 10% inflație, 10% creștere. Nu. Luăm pe fiecare în parte, îl analizăm, colegii de pe operațional și comercial analizează fiecare client și unde există creștere de activitate, da, se intră în discuții și discutăm. Dar da, am crescut în ultimii 2 ani și creștem anual. Deci să nu credeți că nu creștem tarifele. Creștem anual, însă și muncim pe partea cealaltă, pentru că nu poți numai să crești tarifele, mai ales în ziua de azi la clienți. Nu le poți numai crește. V-am dat exemplu simplu. Dacă o companie are 100 de bonuri de combustibil pe lună, ok, hai să discutăm cu antreprenorul să aducă 2 facturi sau o factură. Practic s-a redus timpul de lucru al nostru și nu-i creștem tarifa. Adică încercăm să avem o discuție one-to-one cu clientul pentru a-l face să conștientizeze într-un mod transparent. Adică noi îi spunem cât anume lucrăm pentru clientul respectiv și ce anume putem îmbunătăți. Și da, au fost clienți care au zis ok, nu vreau să-mi crești prețul pentru că eu vreau să mă conformez. Și atunci clientul s-a conformat, prețul nu a crescut. Însă dacă nu s-a conformat, ce era să facem? De unde să aducem bani? Mulțumim, Ovidiu. Mai preiau o întrebare tot anonimă. Ce tip de servicii sunt tot mai cerute în prezent? Consultanța sau analiza financiară? Depinde de client. Deci sunt clienții mici care au setup-ul contabilitate și partea de suport financiar, fiscal la început. Da, viitorul care îl văd eu, multă parte de consultanță pe zona fiscală și financiară. Asta caută. Însă e foarte important aici un alt aspect. Depinde de clientul pe care îl ai și gradul lui de educație financiară. Dacă este un client educat financiar care știe ce înseamnă să lucrezi cu un P&L, cu un cash flow, da, îți va cere servicii de genul ăsta. Dar dacă nu, atunci respectivul client va merge pe o zonă de consultanță fiscală. Eu ce văd mai mult, văd partea de consultanță fiscală și ulterior partea de consultanță financiară. Mulțumim, Ovidiu. Avem și de la Cristian Boldor niște întrebări. Încep cu prima. Cum urmărești productivitatea fiecărui angajat? Productivitatea fiecărui angajat îl vedem în funcție de orele care sunt alocate, da? Pentru că noi avem un sistem intern de urmărire, ținem cont de ore, de costurile indirecte care se alocă și da, ținem cont de client, de portofoliu, de numărul de ore alocate și de, sigur, costurile indirecte. Dar avem un sistem și un tool intern. Mulțumim și tot de la Cristian, cum îți calculezi tariful pe oră, pachete de servicii? Păi, așa cum specificam înainte la întrebarea ta, de cei tot 3-4 pillar, da, ca și costuri, sigur, când stabilim un pachet de serviciu, ținem cont de costurile directe, care sunt costurile cu salarii, costurile cu partea de digitalizare de softuri, da, costul cu conformarea, costul cu managementul și costul cu administrarea. Deci toate astea sunt niște KPI pe care noi îi avem calculați intern și în funcție de acești KPI noi ne facem prețul. Însă ținem cont foarte mult de aceștia, ne urmărim și noi marja de profit, pentru că da, e important să ai o marjă de profit. Mulți antreprenori cad în plasa faptului că ei nu-și pun salariul lor. Adică ar trebui ca fiecare antreprenor sau companie mică, medie, să-și pună și salariul lui real, când salariul lui, nu numai dividende sau alte, are un salariu, dar să pună și partea de dividende care o vrea să o ia lunar sau conform legislației, da? Astfel încât să aibă un EBITDA și o rată a profitului reală conform pieței.
Și da, avem benchmark-uri în piață, da, putem să vedem, avem de diverse tool-uri unde putem analiza care este benchmark-ul în industria financiară, contabilă din România. Unele date eu sunt stupefiat pentru că văd unele date de 45, 50, 55, 60% rata profitului. Adică sunt foarte mari și poate că aș vrea să discut sincer dacă sunt aici care se uită și au rate de 40, 50, 60% rata profitului. Chiar cu drag aș vrea să share-uiesc eu personal, să mă învețe care e modelul, pentru că modelul pe care eu îl văd între 20 și 35%, cât rata profitului 15, 10, 15, 20, 25, 35%. Da, văd modele de 50% care chiar aș vrea să învăț și eu din perspectiva asta. Mulțumim! Când postați voi un anunț de angajare, de recrutare, care este cea mai frecventă poziție pe care o căutați? Cea de junior sau cea de senior? Deci, Delia, noi discutam puțin și înainte de emisiune, înainte să intru în studio. Noi selectăm în primă fază partea de senior. Chiar avem anunțuri deschise pe zona de senior. Căutăm și pe zona de controller, care are experiență în controller. Căutăm persoană activă pe zona asta și experți, parteneri, colaboratori. Dar să știi că seniorul ne ajută la formare, la revizuire, la conformare, la urmărirea activității. Însă eu tot timpul am crezut și cred în juniori, pentru că juniorii sunt viitorul. Da? Juniorii au alte skills-uri legate de IT, de comunicare, de zona de limbi străine și cred în ei. Cred că România, prin juniori, va trece la alt nivel. E important ca fiecare la un moment dat să înceapă de undeva. Și da, și luăm și în practică, încercăm să-i ajutăm, pentru că Delia și eu am început la un moment dat de undeva, de la zero. Și tinerii în ziua de astăzi trebuie să înceapă de undeva, de la zero. Dar când angajați un junior sau când intră în echipa voastră un junior sau un tânăr în practică, ce îi dați să lucreze la început? Îi dăm foarte multă conformare, multă muncă. Încercăm prima dată să-l introducem în cultura noastră, în a învăța procesele care noi le avem în interior, da? Verificare, softuri, modul lor de utilizare, asigură mult suport pe zona de office, pe zona administrativă, pe zona de payroll la colege și operațională și ulterior, pas cu pas, prima dată îl învățăm cultura, disciplina, logica și ulterior, pas cu pas, încercăm să-i dăm clienți ca să poată să se învețe. Este un timp, este necesar un timp și un timp în care pentru noi reprezintă o investiție. Însă, da, eu cred că tinerii sunt viitorul și trebuie să le dăm o șansă. Mulțumim! Ovidiu, voi aveți niște industrii preferate, adică v-ați nișat clienții pe o anumită zonă sau acceptați din orice domenii sau mai mult? Există domenii de care nu vă atingeți? Sunt domenii care încercăm să nu le. Deci nu suntem prea specializați și nici nu ne dorim. Gen zona Horeca, nu ne-am specializat în zona asta. Am mers mult pe două categorii, pe categoriile de servicii și pe categoriile de producție. Lucrăm foarte mult la zona de tehnologizare, adică intern încercăm să eficientizăm cât mai mult procesele intern. Colegii mei la asta lucrează tot timpul și chiar fiind prezent aici, chiar dacă sunt colegi care își doresc să avem o discuție pe modul cum putem să tehnologizăm sau putem să stăm la o discuție. Sunt colegi care au multă experiență, poate și mai multă ca mine, care au nevoie de suport în direcția asta de a tehnologiza anumite procese sau de a împărți anumite gânduri.
cu drag să mă contacteze. Sunt deschis la asemenea discuții pentru a arăta și pentru a vedea dacă putem crea o sinergie. De ce? Eu îmi doresc să cunosc cât mai mulți colegi din Breaslă, pentru că este o Breaslă frumoasă și chiar respectată. Chiar dacă câteodată din perspectiva unora este o meserie care o văd liniștită, repetitivă și fără presiune. Mulțumim! Ovidiu, cum delimitați voi în firmă? Vă spuneai că aveți niște tarife pentru servicii de contabilitate și separat se tarifează consultanța extra. Aici este o linie destul de fină, adică ce includem ca și consultanță în tariful de bază și ce înseamnă consultanța extra, pentru că noi și probabil și colegi de-ai noștri au întâlnit în practică situații în care clientul zice: păi asta trebuia să știi, de ce mă tarifezi suplimentar ca speța asta? Știi, deci, Delia, noi spun cum facem noi. Ideea e că ce presupune anumite întrebări, să zic așa, basic, legate de activitatea ta de bază, da, asigurăm suport în pachetul pe care noi îl oferim. Acum, sunt și clienți, îți spun sincer, care pun întrebări pentru colegul sau prietenul care are altă companie ca să afle o altă opinie, sau diverse spețe care efectiv nu au de a face cu activitatea lor. Păi în momentul ăla, ok, pentru fiecare dintre noi este un red flag, ne gândim despre ce e vorba și atunci la noi avem un sistem intern de CRM în care se scrie că sunt nevoie de consultanță pe zona asta. Se asigură consultanța orară, nu e nicio problemă, se organizează online sau fizic o discuție, da? Și se tarifează. De obicei noi luăm banii înainte pe consultanță, nu luăm după, adică nu luăm banii după ce oferim consultanța, întrucât am avut situații de genul am oferit consultanță și n-am mai văzut banii. Și noi cerem înainte pe consultanța plătită, cerem un mail ca să ne pregătim, da? Investim un timp, investim cunoștințe, investim know-how, luăm bani și după aia oferim consultanță. Ovidiu, mai este contabilitatea o profesie atractivă? Delia, o fac de 25 de ani profesia asta și eu zic și cred că da. Sunt convins că profesia asta e atractivă, dar nu este atractivă din perspectiva vechii imagini a acestei profesii. Nu mai este atractivă pentru cine, de exemplu, își imaginează o muncă liniștită, repetitivă și fără presiune. Da. Contabilitatea astăzi necesită ritm, adaptabilitate, tehnologie, atenție la detalii, foarte multă comunicare, practic suport pentru client. Însă este atractivă, eu consider că este atractivă pentru că, unu, este o profesie stabilă, este respectată și eu zic că este esențială în economie. Din punctul meu de vedere, orice companie fără contabilitate și fără servicii financiare, fiscale și de salarizare nu există. Că ne place, că nu ne place, orice antreprenor nu poate să-și conducă un business dacă nu are date financiare în spate, dacă nu are conformare cu structura fiscală din România, cu analiza financiară. E foarte importantă să urmărească. Noi facem chestia asta. Suntem tot mai specialiști în a oferi servicii de CFO, suport pentru clienți în perioadele care vin, pentru a ajuta și pentru a le fi suport tot timpul, întrucât considerăm că meseria asta în viitor va fi o meserie care va asigura suport cât mai mult antreprenorilor. Și o sugestie care vreau să o fac și antreprenorilor în încheiere. 1. Contabilii vor trebui să se adapteze, vor trebui să învețe să comunice, vor trebui să-și asume
ceea ce fac, iar antreprenorii vor trebui să încerce să autoeduce financiar și fiscal. Nu le cere nimeni să se autoeduce din perspectiva contului de profit sau pierdere a conturilor contabile 1, 2, 3, 7 care le avem noi, știi tu foarte bine, Delia, dar să te autoeduci de a vedea o situație financiară, cum o analizezi, contează foarte mult. Ce face diferența între un antreprenor și de succes și unul care nu este de succes este că are lângă el persoane care îl ajută, îl sfătuiesc și aia suntem noi. Și noi, Breasla, va trebui să ne adaptăm și ne vom adapta, sunt convins de asta. Noi suntem într-o permanentă schimbare, adaptare și evoluție. Ovidiu, mai avem timp de o întrebare. Cum arată pentru tine clientul ideal în 2026? Pentru mine, clientul ideal este clientul care își dorește să creeze și să dezvolte un business. Este clientul care apreciază valoarea serviciilor și le percepe. Este clientul care dă un feedback, bun, prost, dă un feedback, ceea ce ne ajută pe noi să ne îmbunătățim. Și este clientul care pune accent pe zona financiar-contabilă și fiscală, pe lângă zona operațională. Pentru că toți clienții se uită mai mult la zona operațională, ceea ce fac ei, însă e important să știe și ce numără. Nu? Ce vrei să faci cu compania? Să o ții, să o crești, să o dezvolți, să o vinzi. Astea sunt întrebări pe care fiecare dintre antreprenori poate să și le pună și da, clienții, avem și clienți mici și mari și cu toții încercăm să ținem cât mai aproape de ei. Mulțumim, Ovidiu. Uite că am terminat într-o notă optimistă. Întotdeauna, Delia, trebuie să fim optimiști, pentru că optimismul ne duce în față, optimismul ne generează valoare atât personală cât și ca business. Îți mulțumim. Pe partea asta vreau să le mulțumesc tuturor care au participat. Mulțumesc încă o dată, Delia, de invitație și cu drag, care vor să discutăm la mesajele care am trimis, cu drag sunt dispus să discutăm ca între colegi, să share-uim informații și să vedem ce putem crea împreună. Îți mulțumim și noi, Ovidiu, că ai fost dispus să stai astăzi cu noi și să răspunzi la toate întrebările acestea care vin din practică și le mulțumim și celor care ne-au urmărit pentru întrebările adresate. Să aveți toți o zi frumoasă, ne revedem marțea viitoare. La revedere! Aha.